Da. Așa cum ce? Așa cum Filip o să gândesc pe de voi. Lăsați-l, Filip. Mai bine. Domn prim-ministru. El are drept să fie membru de partid, din cât cunoaște. Dar mie cine ați înțeles să fie membru? Eu? Nu sunt membru de partid, pentru că trebuie respectat de distanță. În suflet sunt socialist. Am fost, este și voi fi. Astăzi a avut loc ședința activului al Partidului Socialiștilor, activului lărgit, de fapt Consiliul Republican în formă lărgită. Am discutat situația politică din țară, am fost invitat în calitate de invitat la acest eveniment. Cunoașteți că legislația nu permite președintele țării să fie membru de partid în premieră pentru 25 de ani de independență, pentru că a fost schimbată anul trecut, anțărți. Dar asta nu înseamnă că un președinte nu trebuie să aibă susținere la o forță parlamentară importantă. De aceea eu tot timpul am spus că Partidul Socialiștilor este un partid pro-președinte. Și atunci când se vin cu inițiative importante pentru soarta țării, pentru municipiul în acest caz, eu am acceptat invitația să particip la această ședință. Astăzi, la activul Partidului Socialiștilor, s-au discutat situația din Republica Moldova și, în special, alegerile anticipate ale primarului municipiului Chișinău. Au fost examinate 4 candidaturi. Decizia a fost luată unanim pentru a înainta în calitate de candidat la funcția de primar general al municipiului Chișinău pe președintele fracțiunii socialiștilor din Consiliul Municipal, domnul Cioban Ion. Acum 3 ani, în anul 2015, domnul Cioban a luat decizia să lese mandatul de deputat în Parlament, imunitatea parlamentară, și să meargă să se ocupe doar de problemele Chișinăului. În 3 ani, fiind în opoziție în Consiliul Municipal, s-a reușit foarte mult și eu sunt ferm convins că dumnealui este persoană foarte pregătită, foarte pregătită, care cunoaște cel mai bine din toți potențialii candidați situația din Chișinău și vine și cu soluții, soluții viabile pentru aceste probleme. L-ați susținut și dumneavoastră pe domnul Cioban? Partea formală, decizia formală, legală a Consiliului Republican trebuie să fie luată numai după ce se creează Consiliul de Circumscripție Electorale din Chișinău. De aceea, legal, formal, decizia Consiliului Republican trebuie să fie luată imediat după ce va fi create toate elementele pentru a începe campania electorală. Probabil va fi la începutul lunii aprilie. Astăzi a fost luată o decizie de recomandare către executivul Partidului Socialiștilor pentru a înainta această candidatură. Evident că eu am susținut și voi susține această candidatură. Dar referitor la Bălț, este candidatura? Să spun doamna Grecianu. De fapt, domnul președinte deja a menționat, noi am convocat acest Consiliu lărgit, Consiliu Republican lărgit a Partidului pentru a verifica încă o dată pozițiile celor și din teritoriu care este susținerea, fiindcă miza pe Chișinău este una foarte importantă, este capitala țării. Și sigur că noi am venit cu această recomandare, a sunat din mai multe propuneri, au venit din teritoriu, din organizațiile noastre orășănești de partid, care au spus că cea mai potrivită candidatură este domnul Ion Cioban, care este președintele fracțiunii socialiștilor în Consiliul Municipal. Și toți unanim, știți, chiar am, formal așa am pus la vot lucrul acesta și toată lumea care a fost prezentă la acest Consiliu lărgit a susținut această candidatură. Sigur că decizia urmează, după cum a menționat domnul președinte, să fie aprobată de către executivul politic a partidului după în timpul cuvenit. Dar până atunci noi a trebuit să ne sfătuim cu toate organizațiile de partid. Noi suntem cel mai mare, mai sistemic partid. Sigur că alegerile vor avea loc și în Bălți și încă în 5 primării. În toate primăriile noi vom avea ca cel mai sistemic partid și consolidat. În teritoriu vom avea candidaturile noastre și vom merge să le susținem. Cine sunt celelalte candidaturi care formal au concurat? Formal... Noi nu am pus la vot alte candidaturi. Noi am discutat care ar fi potențialii candidați. Și cine? Unii spun eu că Dodon să meargă. Zic, băieți, eu am fost odată în 2011. Am învins atunci. Toți știu că am învins atunci în Chișinău, știm care e situația. Dar, de fapt, unanim și toate sectoarele, noi avem 5 organizații.